Doamnelor și domnilor, sunt Florentina Fântânaru, bun venit dincolo de aparențe. Astăzi debutez într-un nou sezon împreună cu două personalități, al căror debut s-a petrecut cu 10 de ani în urmă. Oare ce emoții mai păstrează de atunci? Cât a sporit dragostea lor în timp? Ce s-a estompat? Și ce defecte și-au trecut cu vederea unul altuia? Ce n-ar putea face niciodată singuri? Cât funcționează telepatia între ei și cât durează o supărare după 28 de ani de conviețuire? Aflăm astăzi, dincolo de aparențe, doamna Cristina Deleanu și domnul Eugen Cristea, actori de frunte ai României. Bun venit! Să rămână! Mă onorează prezența dumneavoastră la debut de sezon. Asta trebuie să fie un semn bun. Doamne ajută, din toate punctele de vedere. Pentru că atunci când scriam textul, chiar mă gândeam la debutul dumneavoastră, care s-a întâmplat. Dacă mă întreb pe mine, eu îți spun cu precizie, anul ăsta s-au împlinit 50 de ani. Excepțional. Ca să fie toată lumea lămurită. Da, 50 Fericiți, de ani, 50 pe care de n-am prilejul, mulțumesc, n-am prilejul să-i sărbătoresc, nu, echipa care a mai rămas dintre colegi și, în sfârșit, unde ne-am prăștiat viața, nu se poate sărbători. Asta ca o paranteză, nu știu dacă e foarte important. Noi am înființat secția română de la Târgu Mureș acum 50 de ani. Eu n-am participat direct, dar toată seria mea. Și ar fi fost normal să se ocupe cineva de acest lucru. Am insistat, am dat niște telefoane, mai am colegi acolo și, ca să zic așa, oficialitățile n-au timp. Și cu asta ți-am spus tot. Pentru asta. Poate n-ar fi rău să amintești câțiva dintre colegi. Numele câtorva dintre colegi. Colegi, hai să încep cu cel mai celebru, așa, care și-a anunțat sărbătoarea de 50 de ani, Alexandru Arșinel. Da. Avem pe Mihai Gingulescu, care e în continuare la Târgu Mureș, Cornelia Gheorghiu și Constantin Popa la Iași. Regretatul Fiscuteanu. Da, eu nu vreau să spun decât de cei care am rămas. Da. Camelia Zorlescu de la Notara. Da. Mai sunt câțiva în viață, dar prin străinătate. La mulți ani. Trebuie să vă spun la mulți ani. Mulțumesc tuturor. Ei au făcut o serbare foarte frumoasă de 40 de ani, în urmă cu 10 ani, la care am fost și eu invitat și care a fost foarte frumoasă. A fost chiar emoționantă. Chiar emoționant. Gina Nicolae, uite, mi-au să mâncă de la Păpuși. Așa. Mulți ani au trecut. Da. Dar și mulți o să mai treacă. Sunt convinsă de asta, din păcate. Bine, asta e o meserie în care susțin întotdeauna, din meseria asta nu ieși la pensie. Mi se pare o prostie. Eu am ieșit la pensie. Exact. Acum câtă vreme? Cât a trecut? Au trecut vreo câți ani? De când sunt pensionară? 12 ani? 14. 14 ani? Cu voia, fără voia, nu contează a mea. Și acum încep eu cu răutățile, nu? Că suntem tot dincolo de aparențe. Și oricum joacă mai mult decât multe dintre colegele ei care au rămas pe... De altfel o să avem și noi un material. O să le facem o surpriză telespectatorilor cu ce am pregătit. Apropo de telecomandă de televizor. Dar dacă tot începe cu T, o să mă opresc la telepatie. Pentru că un cuplu ca cel al dumneavoastră, mă gândesc că funcționează într-un fel comunicarea. Fără să vă mai... spuneți exact, nu? Nu, aici ați atins din ce? Din priviri? Da, din tot. Din atitudine, din gest? Din gând, da. Eu de multe ori am zis că suntem așa un pic... cu gluma de rigoare, un pic extraterestri. Paranormali. Da, paranormali, pentru că bănuiesc că numai ăia comunică așa. Să știți că în materie de telepatie suntem uluiți de ceea ce ni se întâmplă. Da. Cum așa? Absolut uluiți. În sensul că stăm așa, ne uităm la televizor. Și el spune, sau el gândesc și eu continuați dumneavoastră. Da. După dar cum să spun, este îngrijorător și înfiorător în același timp, pentru că ne uluim fiecare de celălalt și amândoi la un loc, dacă pot spune așa. Dom'le, ar trebui să-i dăm un telefon lui cu extraordinar. Zice, acum m-am gândit la asta că vreau... Sau ce faci? Îi dai telefonul cu tare? Da. Păi zic, dar eu nu, doar am gândit. Da. Treaba este nemaipomenit. Cred eu, până la urmă, în funcție de totuși o logică subtilă a unor gânduri
pe care le avem în comun. Și a unei puteri a obișnuinței. Sigur că da. Asta firește, dar legate de ce ni se întâmplă, de ce ne preocupă. Da. Și atunci ele merg totuși într-o suită foarte firească și cred că e normal să rezoneze celălalt la primul gând. Eu știu că dumneavoastră sunteți pasionat de paranormal. Amândoi suntem, da. Așa, eu știam doar de dumneavoastră mai mult. Sunt convinsă că și doamna Cristina Deleanu v-a venit în întâmpinare, cumva. Dar apropo de povestea asta cu gândul, cu puterea lui, cu telepatia asta, vi s-a întâmplat, cred că de multe ori, să o și visați pe doamna Cristina Deleanu, chiar dacă dormea lângă dumneavoastră. Bineînțeles, bineînțeles. Asta se întâmplă, cum să vă spun... Știți, v-a povestit? Că vă și visează, deși... Eu nu visez foarte des. Se întâmplă aproape zilnic, adică zilnic reprezintă perioada și de vis și de oferit flori. Ce frumos! Ce frumos am întors-o. Da, absolut. Știți ce ne gândim de câteva zile? Până nu se laudă. Dar nu mă laud, spun spre... Lăsați-mă pe mine. Da. Ideea știți care este? Că noi venim pregătiți în general la emisiuni spre deosebire. Lasă critica. Da, apropo asta cu visul, lăsați-mă să vă întreb, că sunt convinsă că visând-o pe soția dumneavoastră, de multe ori spunându-i ceva în vis, credeți că i-ați spus chiar și în realitate. Nu-i spuneți, dar nu ți-am zis, dragă, nu ți-am povestit despre asta. Nu, n-am ajuns. Știți de ce? Ajuns până acolo? În general, fiind preocupați încă, și subliniez încă, de această meserie care, după părerea mea, e cam pe moarte, așa? Dar asta este deja o altă problemă. De cele mai multe ori visez că jucăm împreună spectacolele pe care le avem împreună. Și de multe ori, știți cum vedem în filme, mai ales în filmele americane, ăla face așa, transpiră și se trezește, zice, it was a nightmare. A fost doar un coșmar. De ce? Pentru că de cele mai multe ori uit textul. Da. Deci asta e, chiar e pe bune, vă spun. Îl auziți recitând în somn pe domnul Cristea? Nu. Nu? Niciodată eu mai vorbesc din când în când, dar nu știu ce spun. Da, vă spun eu de tot fragmente de text sau în general de multe ori mă trezesc atunci când vorbește în somn și vreau să vă spun că are niște fraze de o coerență și de o bogăție a ideilor absolut uluitoare. Și n-ați luat repede un pic și o hârtie? Știți, fac ca prostul, zic, las că țin minte când mă trezesc. Nu țin minte întotdeauna. Numai devreme de acum vreo săptămână a avut ca un fel de discurs la nivelul ăsta, foarte vag vă spun, considerăm că de la nivelul nostru nu ne-am putea permite a judeca în mod neapărat tautologic. Deci de aici încolo se pornea. Nu mă face de rușine. Dar de ce? E foarte dincolo de frumos, aparențe. Da, e foarte interesant. Dar oricum să știi că dincolo de aparențe, nu știu ce înseamnă aparențele în ceea ce ne privește, ce amprent au, noi suntem totuși fără niciun secret și fără nicio chestie, cum să spun, nu ne domină nimic nefiresc dincolo de aparențe, apropo de asta de fapt începusem să spun mai adineauri, că ne-am gândit să venim totuși pregătiți aici și cum e asta? Ea de fapt m-a stărnit, zice, măi, totuși titlul e dincolo de aparențe, că noi am mai fost la ați mai venit, niciodată împreună. Da. A fost o idee bună, mai ales de debut, după părerea mea. Și mă gândeam, mă, ce aparențe, că probabil din afară cumpărem, nu că așa m-am gândit, cumpărem, ori neavând mașină și mergând toată ziua cu troleibuzul și cu asta auzim șoapte. Eu uite, bă, zice că sunt normal, eu te las și-a luat pantofi albaștri, că se poartă acum, zice, e în trend. Auziți, domnule Cristea, mi s-a mai întâmplat să vă mai întoarceți așa spre cel care comentează, să-i mai dați o replică, adică nu, niciodată? Nu, în general nu. Adică îi lăsați, pur și simplu, așa, știu, să-i veniți în întâmpinare. Nu, pentru că în general au fost comentarii răutăcioase. E foarte discretă și fără nicio exagerare, mie mi s-a întâmplat de curând într-un autobuz să am două pungi, două ceva, nu foarte grele, dar trebuia să le proptesc de o bară din autobuz. Și a stat o domnișoară lângă mine, a stat ce a stat, s-a uitat, s-a învârtit și a zis, doamnă, dacă pot să vă ajut, spuneți-mi, pentru că vă iubesc și noi, zic, nu-i nevoie, mulțumesc, le rezemam și eu ca să-mi fie mai comod. Sunteți un cuplu frumos, un cuplu invitat.
Ce-ți fac? Des. Am mai chelit, da. Ne-am pregătit pentru emisiune. El a chelit, eu m-am tuns. Sunteți foarte frumoasă, îmi place foarte mult cum v-ați asortat și inelul la bluza noastră, Vai să se pe care vadă, știu că este- ați luat-o de puțină vreme, e Da. de curând achiziționată Da, și încă de foarte departe. De O să foarte ne arate, departe. domnul Da, Cristea, deja. câteva fotografii, în timp ce eu o să vă întreb, apropo de paranormalul acesta de care povesteam mai devreme, dacă vi s-a întâmplat vreodată să vorbiți, poate, chiar despre faptul că v-ați mai văzut, v-ați mai întâlnit într-o viață anterioară. De nenumărate ori. Ați vorbit despre asta? Da. De nenumărate ori. Eu n-am aprofundat subiectul, nu știu, Așa, poate dar că domnul el, Cristea e convins. Văd că spune și că... este Da, mai sigur, în secret, sigur. așa. Așa. Nu, Și ne că spuneți și avem nouă și câte ceva secrete. dintr-o altă viață. Domnule Cristea, Dintr-o altă viață eu pot să vă spun deocamdată un singur lucru, că știu de la cineva că am mai fost la 1600 și ceva într-una din alte vieți cartograf în Australia. Și lucrul acesta se verifică. Pentru că mie mi-a plăcut foarte mult geografia, și pricepeam foarte bine. Cred că aveam 10 pe linie numai datorită hărților pe care le desenam. Incredibil. Apropo de cartografie, da. Iar când am fost împreună în Australia, Așa. cu Că am celebrul fost. nostru turneu cu piesa Caviar, Vodcă și Bye Bye a maestrului George Astaloș, m-am simțit, nu numai că m-am simțit ca acasă, dar... toate animăluțele, tot ce am văzut și în grădinile zoologice și în acvarii, unde mi se păreau foarte cunoscute. De exemplu... Nu, foarte apropiate, foarte nu știu apropiate, dacă da. cunoscute. Și Da, cangurii, atmosfera. parcă îmi zâmbeau. Hai să întrerupem emisiunea, chemați salvarea. că da, am luat-o pe dar alături. cum de v-ați Da. gândit să aflați sau cum ați ajuns în conjunctura în care ați Mi-a aflat spus ce s-a cineva, întâmplat la o persoană 1700? dragă mie care, Așa? din păcate, a murit. Deci e o verișoară a unui foarte bun prieten de-al meu, Dumnezeu să o ierte. Cu ani 20, 30 ceva de ani în urmă s-a întâmplat. Murise tatăl meu și la cimitir fata respectivă a venit, s-a uitat un pic în palmă, s-a uitat în ochi și mi-a zis cartograf în Australia, nu știu ce. S-a uitat la mine și la un prieten de-al meu, la Horia, și a spus, oleu, zice, ce viață lungă aveți voi. Zice, eu mai am foarte puțin de trăit. Mă, cum să vii, era mai mică decât noi. Cum mă vezi de treabă? Asta se întâmpla într-o marți, 13 septembrie 1977. Țin minte și acum. Și joi a murit, a călcat-o un tir. Incredibil. Da, noi S-a credem, lăsat liniștea. într-un fel, cum să spun eu, de pildă, nu vreau să mă axez în mod special pe anumite semne sau pe anumite, dar ele există. Și atunci încerc mai mult sau mai puțin să am așa o platoșă, o pavăză, o ceva care să încerc să mă fac că nu mă ating. Dar ele vin oricum. Vin și sunt niște dacă semne. știi să le interpretezi, da, să le sunt niște semne descifrezi. pe care un om ar trebui să le ia în seamă. Nu chestii fantastice, nu supranaturale, cum spuneam, nu. Niște evoluții de evenimente care te pot pune pe gânduri. Și astea sunt tot niște semne. Da. Hai să zicem că încercăm să le facem față ca să ne păstrăm echilibru. Eu, da, sunt mai dură puțin în contact cu realitatea. Cerebrală. Da, asta mi-e și zodia, sunt un pic mai, Da. ca să zic așa, nu puțin sensibilă, că aș greși, dar sunt mai lucidă, într-un fel. Și atunci lucrurile... Și asta ajută. Mă ajută puțin. Și da, ne ajută. Ne ajută. Dom'le Cristea, dar semnul acela de când dumneavoastră aveați 12 ani și erați la Iași și ați mers la teatru și ați văzut-o pe doamna Delanu pe scenă și v-ați îndrăgostit așa uitându-vă la femeia aceea Da, superbă. o dragoste de copil. Exact, de copil. Da. A fost și la Da, un nu semn. se poate, deci nu se Un poate semn? descrie în... Da, cred Așa, că da, la absolut. 12 ani, preadolescent. Dar nu se poate descrie în cuvinte cât de frumoasă era, credeți-mă. Deci nu se poate Vă mai descrie. aduceți aminte în ce era îmbrăcată? În ce? În Britannic Youth era o... costume de teatru. Da, și în Bălcescu...
Costum de epocă. Costum de epocă. Da. Știți cum e? Există o replică în teatru, o replică nu neapărat răutăcioasă, care spune două, de fapt, pe care le știu de la regretatul maestru, marele nostru regizor Mihai Berechet, care spunea: dragă, se screm munții și în scenă intră un șoricel. Una. Sau a doua, se deschide ușa și în scenă intră nimeni. Extraordinar, apropo de prezența scenică. Da. Exact contrarul era. Deci intra în scenă și se întâmplă. Vă dați seama, după atâtea, sunt 48 de ani de atunci, bătuți pe muchie. Am văzut, zic, doamne, e ceva, e o lumină. Bine, era și pe, cum să vă spun, în 1964 era și pe formatul, cum să zic, uite poza de la nuntă, pe carâra actrițelor italiene, foarte la modă în vremea aceea. Deci eu o comparam că ce să fac? Mi-a plăcut cultura. Iar eu când o vedeam pe doamna Deleanu la televizor, credeam că e actrița aceea franțuzoaică, Catherine Deneuve. Și mă miram că vorbește românește. Eu o comparam cu Annie Girardot. În mintea mea de copil, în imaginația mea. Și pe televizoarele acelea negru. Foarte flatată că ți-aduce aminte. Doamne, voi sunteți de astea, deci, alături de colegele tale și de marea dragoste a vieții mele, Sharon Stone. Așa, care vine în România, e prezentă în România. A plecat, da. Sunteți neschimbate, adică nu aveți vârstă, ceea ce e nemaipomenit. Crezi tu? Da, eu așa zic. Păi, dar tu nu vezi că lumea nu-ți dă vârsta pe care o ai? Și culmea nici mie. O complimentați atât de des, domnule Cristea? Da. Se spune că femeilor li se urcă la cap complimentele astea. Până acum... Nu, îmi fac plăcere pentru că vreau să... Știi că orice femeie, hai să spun un secret, tot vrea să îi se reconfirme orice lucru frumos, orice sentiment frumos. Și câteodată zic, mai zi și mie. Da. Splendid. Ce e splendid? Duetul. Care duet? Duetul acesta, de la televizor. Despre ce duet vorbești tu? Despre dansul acesta. Nu e un duet? Duet e când se cântă. Când doi inși cântă împreună în același timp. Dar când dansează doi inși în același timp, nu e duet? Nu. Dar ce e? Balet. Ascultă, de ce nu obișnuiești tu să gândești înainte de a spune ceva? De ce nu te obișnuiești tu să gândești logic? Când doi oameni fac împreună un lucru, și să ții minte asta de la mine, se cheamă că fac un duet. Chiar dacă taie lemne împreună? Da, chiar dacă taie lemne împreună. Chiar dacă taie lemne? Da. Vai, îmi face mare plăcere să vedem asta, să nu mai lăsați să termin. Da, e adevărat, ne-am întrerupt acolo. Două cuvinte vreau să spun. Apropo și de ciondăneala din imagine, vă rog, o lăsăm, toată lumea se ciondănește din când în când, dar totul e să știi cum să te împaci. Da. Sau mai ales cum să taci. Cum să taci, da. O să vă întreb. Apropo de povestea cu asta, în afară de faptul că nu sunt adepta acestui Facebook, nu mă interesează, mi-e și teamă de el. De ce vă e teamă? Pentru că e periculos.
informațiile care se primesc, care se dau, persoanele care acționează acolo, totuși sunt niște persoane necunoscute. Sunt niște lucruri neștiute, nepalpabile, în final, și nu știi cu cine ai de-a face. Asta e părerea mea, dar, mă rog, probabil că vârsta... Stai liniștită, și a mea. Îmi permite să gândesc așa. Cei tineri se bucură, se amuză, dar în același timp dovedesc o foarte, cum să spun eu, o mare singurătate. Pentru că probabil cei care apelează la această modalitate de cunoaștere și de colaborare și de, hai să zicem, socializare, sunt foarte singuri. Și atunci intervine și povestea asta care, o spuneai, legată de transformările fiziologice, fizice, psihice, ce vrei, tot din singurătate, tot din nesiguranța pe propria lor persoană, pe propria putere, dacă vrei. Ați fost vreodată nesigură pe ceea ce sunteți dumneavoastră ca femeie, pe ceea ce arătați, oferiți în aspect, așa? Nu, pe asta nu. În aspect, din punctul ăsta de vedere. Nu, și chiar dacă am fost nemulțumită, nu m-am gândit nicio clipă să fac modificări, pentru că nu știu în ce sens să le fac. N-aș fi știut mai exact, că acum n-aș face nici atât. În general, pe aspectul ăsta n-am fost nesigură. Am fost nesigură pe în anumite perioade de evoluție, ca să zic așa. După ce am terminat facultatea, ca orice om foarte tânăr, la 21 de ani totuși eram actriță, pleci în lume, pleci de unul singur, pleci de lângă părinți și lucrurile nu stau chiar așa la îndemână, nu știi ce te așteaptă și te faci că mergi înainte. Și mai dai și cu capul de pragul de sus și te mai împiedeci și de cel de jos, pentru că asta e viața. Dar pe urmă am început să-mi dau seama că de mine depinde mai totul în ceea ce mă privește. Nu neapărat numai meseria, în ceea ce mă privește ca om, ca structură, trebuie să-mi controlez foarte bine propria mea ființă și propriile mele reacții. S-a schimbat mult Cristina Deleanu, cea de la 21 de ani? Da. Mult? Radical? Esențial? Nu radical, nu. Nu, pentru că atunci aș fi însemnat să-mi schimb structura psihomotorie. Psihosomatică. Psihosomatică, da. M-am schimbat în sensul că m-am proptit în viață, într-un fel. Și am încercat să iau toate întâmplările vieții ca pe lucruri normale ale vieții și să găsim soluții, să găsesc întâi, pe urmă să găsim, pentru că toate situațiile au soluții. Mai devreme sau mai târziu. Da. Spuneți-mi, domnule Crista, când ați simțit-o pe soția dumneavoastră mai nesigură, mai, nu știu, vulnerabilă? Și a trebuit să fiți acolo, lângă întrebare și probabil la fel de bun și răspunsul. Exact, și uite că începem încet să ne îndreptăm către tristețe. În clipa în care a fost scoasă, și folosesc cu toată responsabilitatea sintagma care va urma, în clipa în care a fost scoasă pe ușa din dos de la Național. Deci, sigur, împlinise anii, sigur, mai sunt și acum, poate și mai în vârstă decât ea și care tot continuă să joace tinerele pe acolo, de 18-19 ani, vorbesc ca vârsta personajului. Ori să te trezești, eu asta n-am să o uit toată viața, să te trezești că trebuie să-ți iei banii de concediu. Deci, făcute și exact în clipa în care s-a încheiat stagiunea. Păi zice, nu mai luat. De ce? Păi pentru că nu mai sunteți. Deci, peste asta nu se poate. Acolo a fost un moment de, nu de cădere, de nesiguranță, de plutire asupra unui hău și asupra unui tău. Nu așa se numește în popor? Da. Și atunci, la câteva zile după asta, i-am restabilit, cred eu, într-un fel echilibrul, cerându-mi ei și mie în căsătorie. Deci am abătut cumva atenția către un lucru
foarte frumos. Ați făcut o diversiune. Din viață. Și da, bine ați într-un fel făcut. a fost o diversiune, da? Deși cuvântul sună destul de ciudat, dar asta a fost și cred că a fost un moment de reechilibrare. De reechilibrare a amândurora. Iar în ceea ce privește momentele de nesiguranță, chiar zilele trecute, eu povestesc aceste lucruri pentru că emisiunea noastră la care am venit cu mare plăcere ca întotdeauna este o emisiune foarte serioasă și în care am senzația că putem să discutăm și lucruri grave, lucruri serioase. De aceea îmi permit să spun asta. Discutam în urmă cu câteva zile și cu câțiva dintre cei din ce în ce mai puțini prieteni ai noștri și nu din vina noastră, discutam despre în ceea ce mă privește strict, că nu mai îmi găsesc un anume drum, știi? Adică o pornești pe o anume cale și aia este în general sigură, nesigură, mai te duci pe o cărăruie pe alături, așa. Deocamdată sunt pe cărăruile de alături și întâmplător sau nu, în situația asta mă aflu eu cel puțin de 8 ani. Coincidență sau nu, coincide și cu alți 8 ani de domnie la cârma țării. Dar și asta este o altă problemă. Nenorocirea care, unde vreau să ajung, pentru că în general mi-e și frică să mai vorbesc, pentru că la ceea ce se întâmplă în jurul nostru și la felul cum suntem ascultați, supravegheați, turnați, agresați și tot ce mai vreți dumneavoastră, încep să regret cu tot sufletul vechea și blânda noastră securitate dinainte de 1989. Și atunci mi-e frică să spun lucruri pe nume până la capăt. Deci spuneam că în acești 8 ani, în jur, de exemplu, dacă vreți, în majoritatea teatrelor bucureștene, sunt niște oameni în fruntea lor care se cred veșnici. Da. Deci ei se cred veșnici pe post și se cred veșnici și ca existență. Poate, eventual, în urma lor rămân 2 filme și 3 piese înregistrate la radio, dar mai mult de atâta nu. Și din acest motiv sunt într-o ușoară deocamdată panică, pentru că nu știu pe ce drum să o apuc. Mi-am dat seama, cu cinstea nu merge, cu onestitatea nu merge, cu munca cinstită nu merge și pe urmă vine reversul medalei. Amândoi, în calitate de cuplu, nu facem compromisuri, nu dăm șpagă, nu ne îndoim coloana vertebrală și atunci avem de suferit. Cred că am fost destul de clar. Ați fi crezut vreodată nu. O să mai ajungeți să vă fie teamă, să vă fie frică, pentru că nu puteți să spuneți ce gândiți. Mie nu mi-a fost frică nici înainte. Singurul meu contact cu securitatea a fost cu securistul teatrului nostru, care era un om excepțional și un om plin de haz și care odată m-a luat într-un colț și nu m-a împușcat, nici nu m-a bătut și mi-a zis: bă, maestre, spunea maestre, să fim bine înțeleși, în urmă cu 30 de ani vorbea. Zice, am și o rugăminte, îl imiți pe Ceaușescu, zice, dar nu-l mai imita pe Săl, fă-și tu pe-n cabină. Du-te la fiecare în cabină și imită-l, că vin ăștia și îmi spun și nu știu. Da. Asta a fost lucrul, de-al minte, discuția s-a încheiat cu ia fă-mi-l și mie să-l aud cât de bine îl faci, cât de bine îl imitam. Da, pe când acum, nu, sigur că asta este și în, cum să vă spun, eu acum o frază de asta care pe mine mă scoate din minți. Am avut decât, am avut deci, acum avem au găsit ăștia inteligenți. Așa. Pe cale de consecință. Băi, asta n-am auzit-o. Asta nu mi-a ajuns la urechi. Nu vă uitați la televiziunile de știre. Și așa, pe cale de consecință, toți sunt prețioși. Toți dețin adevărul absolut. Mie mi-a rămas sloganul acela. Eba, tatăl tău nu vrea să vorbește cu noi. Da, să vorbește cu noi. Da, exact. Nu vrea să vorbește cu noi. Hai să vă arăt acum, în sfârșit, mai bine. Haideți să ne arătați. Vorba că vorbeam de asta. Nu pune mâna pe mine. A costat $75. Ați notat? Chiar ați notat acolo? Ați făcut-o... Uitați aici, dacă... Unde arăt? Aici suntem, stai să o pun să nu lucească. M-am înțeles cu prietenii mei. E bine așa, copii? Da, lucește? Aici este hotelul unde am stat în Las Vegas, Luxor se numește, celebra piramidă, în față este un sfinxișor și este lipit
de hotelul Excalibur. Ei nu te plătesc, nu le mai din acest hotel am cumpărat asta care era foarte în trend, ca să mă exprim așa. Și mă bucur că ați venit acum la debutul sezonului, special pentru... Da. Vreau să vă spun așa în două cuvinte, până vă pregătiți următoarea întrebare. Las Vegas-ul a fost un miracol pentru noi. Știam că ne așteptăm, că trebuie să ne așteptăm la o paradă a chiciului, dar este, dacă se poate spune, sigur e un contrast, e un oximoron, nu dacă spun este chici de bună calitate, calitate. Ne-am simțit foarte bine. Dar o să vă mai întreb despre călătoriile astea făcute. Important este că meseria nu ne părăsește în ciuda celor din jur și acolo am văzut și două spectacole, poate avem timp să vorbim și despre pe final o să avem timp, dar ne-am întrerupt la ciondăneala din imagini, nu? Trebuie să comentăm că povestea cu telecomanda, știți cât de... Nu? Aprigă este. Dă-mi mie, lasă-mă mie, nu, cât te duci până la toaletă și ne pune mâna pe telecomandă, deține puterea. Da, deocamdată eu vreau să încerc să mai cumpăr un televizor, pentru că vorbeam de televiziunile de știri, unde și noi suntem... Cine stă pe ce post? Nu. Nu le fac. Pe știri, astea de știri suntem și de multe ori nu putem să le vedem pentru că suntem chiar noi invitați acolo. Dar eu m-am săturat de vocile lor, ale celor care, și probabil și de ale mele, și de ale noastre, și de asta. M-am săturat și atunci ne refugiem în... Nu de ale reporterilor. Nu, reporterii greșesc, hai să facem abstracție de asta, dar se vorbește încă greșit românește și sunt foarte supărată și aș fi vrut la un moment dat să mă integrez într-o școală de genul ăsta și n-am reușit, firește nici acolo, cu promisiuni, cu discuții, pentru că trebuie totuși învățat să vorbești românește. Și vocea cum sună, de foarte multe ori e spartă. Da, e spartă, stridentă. Exact, stridentă. Mă gândesc la vocile dumneavoastră, la vocea... Dar se învață. Orice om civilizat care presupune, cum să spun eu, o meserie cu carte, își cultivă și glasul. Nu lăsăm așa la stridența naturală care a tot mama și nu știe ce să facă cu ea. Știți cum e în materia de asta? Eu nu știu dacă la emisiunea noastră am povestit, dar vă spun în 2 secunde, este așa. Ca să vedeți nivelul nefericit la care ne aflăm. Să zicem că este un reportaj într-un sat. Trecem peste înfățișare, dacă nimeni n-are dinți. N-are toți dinții, da? Ați observat asta. Asta e un semn de civilizație, în primul rând, de civilizație. Și se vorbește, să zicem, e reporterul. Ne aflăm în statul Strânțopanta din Bârbârzdâva și vorbim cu infractorul care a făcut nu știu ce. Infractorul vorbește în felul următor. Păi am venit și am luat o scândură și când ieșeam de la discotecă, ce băsuie, îmi dă în cap. Bun, vă mulțumim foarte mult. Stăm de vorbă cu șeful de post din comuna Străvedel. Păi eu când eram de serviciu și atunci am venit și a dat cu scândura și noi... Și acum vorbim cu purtătorul de cuvânt al poliției. Noi am considerat că trebuie să începem urmărirea penală. Toți vorbesc la fel. Da. Nu am dreptate, mai că vă văd râzând. Ce mai pot să spun acum decât haideți să ne uităm și la secvența numărul 2. Unde vorbim la fel. Revenim și comentăm ceea ce se întâmplă atunci când începe ciondăneala în cuplu. Rămâneți aici. Hai să vedem. Ascultă, tu vrei să mă nebunești? De ce? Cum de ce? Păi pur și simplu așa te întreb, de ce? De ce? De ce? Uite, te rog doar atât. Să taci. De ce? De ce să tac? N-am voie să vorbesc în casa mea? Ai voie, dar nu cu mine, vorbește singur. Foarte bine, nu vorbesc cu tine, vorbesc singur. Doamne, ce duet minunat! Doamne, ce duet minunat! Te rog să taci, te rog să taci. Dar nu vorbesc cu tine, vorbesc singur. Doamne, ce duet minunat! Doamne, ce duet minunat! Nu te mai juca cu nervii mei, nu te mai... și nu mă mai contrazice. Asta e bună! Asta e bună! Tu nu vezi că nu ești întreagă la cap? Cine a început în seara asta cu contrazisul? Cum? Tu ai început. Eu am zis, uite ce duet frumoase la televizor și ție ți-a sărit țandăra. Cum să nu sară țandăra dacă spui tâmpenii? Care tâmpenii? Chestia asta cu duetul. Păi ce asta e tâmpenie? Bineînțeles. Ascultă, cu tine omul nu poate să o scoată la capăt. Ia pleacă de aici.
Cum adică? Dar de ce să plec eu să-mi pleci tu? Cum adică? Adică mă dai afară din casă și unde vrei să mă duc? Să dorm în stradă? Asta vrei? Casa, după câte știu, e pe numele meu. Da? Da. Ce vrei să spui cu chestia asta? Exact ce ai auzit. Cum adică? Am vrut să zic că mă dai afară din casă. N-am spus că te dau afară din casă, am spus doar că această casă e pe numele meu. Da? Da. Și mobila e pe numele tău? Nu e pe numele meu, dar nici pe al tău. În orice caz, nu tu ai dat banii pe ea. Cum adică? Dar ce-am făcut eu cu banii mei? Cu leafa mea? I-am băut? Nu știu, ți-ai ajutat nepoții. Ei cumpărat maică-tii loc de veci. La ei n-am apucat să le ridic măcar o amărâtă de cruce de lemn. La înmormântarea maică-mii n-ai gata dixit să vii. Nu, tocmai atunci de lovise gripa. La pomenirea de 3 luni, tu mă zici că mă zeauă de minte. Ca în realitate. Aha, și la televizor. Da, asta remarcat. Noi am repetat foarte mult atunci și uite de că unde vezi, sunt secvențele? Că nu sunt de aici, din România. Astea făcute sunt la Tel Aviv. chiar în Israel, Deci a da. fost un spectacol în 2006, când am fost invitați de un coleg de-al meu de clasă de la institut, Eugen Nax Stroe. Asta se vede și în străinătate, emisiunea noastră? Da. Se vede, da, e adevărat. Salut, Eugen. Ne-am fost prieteni foarte buni. Era băiatul celebrului, este băiatul celebrului actor Nestroie. Celebru cuplu, Stroie și Vasilache. Și s-ar fi împlinit 100 de ani de la naștere. Și a făcut o serbare în care am fost invitați noi, Nancy Brandes, care e localnic, dar și care este unul dintre puținii oameni pe care i-am văzut făcând stand-up comedy și mi-a plăcut. Eu nesuportând genul și, bineînțeles, în vedet maestrul nostru drag și prietenul nostru Florin Piersic. A fost un spectacol de aproape 3 ore. Noi am avut și cu Eugen Stroie am avut niște numere foarte interesante care muzica veche, refăcută. Muzica veche am refăcut, de fapt, cuplul Stroie și Vasilache. N-ați apucat cuplul ăsta. E adevărat, am văzut sporadic, tot pe YouTube găsiți fragmente. Și v-ați dus acolo și cu nervi, nu? Da, ne-am dus și cu nervi, am mai făcut mai multe lucruri. Ei au făcut împreună acest refacere a cuplului și a zis și Cristina ce face. Zic, păi ce să fac? Să fac ceva, nu? Da. În zonă. Și asta era a noastră mai veche. Și a prins foarte bine. Da, foarte bine. Da, apropo de ce îmi spuneați dumneavoastră mai devreme, că cu tăcerea, că trebuie să știi când să taci. Da. Vă întreb, trebuie o femeie să învețe, să știe când să tacă? Da. Mai mult decât trebuie să tacă bărbatul? Da. Nu? Pentru că ei merge gura mult mai repede și mult mai rău. Da, trebuie să meargă mintea mai repede. Eu așa zic. Și dacă e cinstit, bărbatul respectiv recunoaște că în clipa în care un conflict se duce așa puțin mai, mai către apogeu, da, e bine să zici bine și să taci. Deci asta se învață, nu? Cu timpul. Da, acum se calcă puțin pe inimă. Știu unde vreți să ajungeți, dacă și la noi. Sigur că se întâmplă, că nu suntem întru totul cuplul ideal, numai că... Pe noi ideal așa e, să te și cerți. Da, pe asta, da, ai dreptate de fapt. Nu țin supărat și în general dacă ne certăm, și asta este iarăși un lucru care mă îngrozește, ne certăm numai din cauza celor din jur. Nu. Nu, la 95% asta e. Deci din cauza că nu o să mă cer din cauza lui Ian. Anumitor situații create de alții, depindem de alții, ne încurcăm programul din cauza altora, poate da. Dar atunci tensiunile se adună în fiecare, nu? Normal. Și izbucnesc acolo. Alții își văd de treabă. O altă întrebare pe care ne-o puneam tot noi cu noi. Eu lucrez acum, să nu cumva să credeți că la Teatrul Național, nu? Așa. Și în afară un proiect foarte interesant. Am un om care mi-a făcut o propunere extraordinar de plăcută, deci e și nu e un secret deocamdată, un colaj, să-i spunem așa, din Școala Nevestelor a lui Molière, împănat cu Mozart. Deci o chestie foarte... Dacă vă imaginați că am și 4 de arii de bariton de cântat, vă dați seama un pic așa? La vendetta, la vendetta, è un piacer servato ai saggi, è un piacer
Serbatoai sagi. Mulțumesc, Și-am luat-o de dimineață de parcă. Da. Facem o Și mai am pauză una de frumoasă. publicitate. Este la ci darem la mano, la mi dirai di sì, non c'è lontano. Cam deocamdată suntem în fază de repetiții. Foarte frumos. Pauză de publicitate. Stai, și asta voiam să vă spun înainte de pauză. 2 secunde, vă rog. Dom'le, și nenorocirea este că toți vor să vadă înainte de a vinde acest spectacol, toți vor să vadă vizionarea, să ne judece alții. Asta era toată chestia. Da, Pauză de publicitate, ne întoarcem. Ne întoarcem în câteva minute. Vreau să aflu despre pasiuni, da? O să povestim despre asta. Și apropo de farse, domnul Cristea este pus pe șotii de cele mai multe ori. Știu, poate s-a întâlnit vreodată cu o fantomă. Sau poate că ar vrea, nu știu. Aflăm, dincolo de aparențe. Rămâneți aici. N-aș fi crezut că o să mă distrez atât de bine la debut de sezon, că cam am emoții, ca orice debut, nu? Da, noi. Credeți că nouă ne e ușor? Ați jucat atâtea personaje pe scenă, le-ați trăit viețile sau fragmente din viețile lor pe scenă. Mă gândesc că nu s-a întâmplat odată să fiți bântuiți cumva, nu, de acel personaj. Ați scăpat greu? Vi s-a întâmplat vreodată să scăpați greu de un personaj anume? A bântuit? Da, bântuit. Așa ca de fantome? Poate, de ce nu? Dacă vrei poți să le numești așa. Dar nu că pe urmă scapi de el, nu, bântuirea e înainte. Și cred că asta este și important. Să te bântuie până când ajungi cât de cât să te integrezi. Și să te identifici cumva. Te identifici până la un punct. Că să nu exagerăm că identificarea asta, mă rog, nu facem noi teoria teatrului acum, este și ea cu mare rațiune și cu mare luciditate. Dar poate să te aducă într-un stadiu de exaltare la un moment dat, o identificare. Știți, mă gândesc la rolul pe care l-a avut acel faimos actor care l-a interpretat pe Isus din Nazaret, despre care se spunea la un moment dat că... Nu, acum, cum să spun, depinde și de... Să vândă. Probabil de psihic. Au fost niște piese care au tratat asemenea subiecte, dar, cum să spun, astea sunt deja poate fabulații. Eu nu cred că există un actor de teatru sau de film care să fie în așa măsură bântuit și copleșit de sufletul personajului, pentru că pe ăla trebuie să-l cauți și să-l devorezi, încât să se transforme și el într-o asemenea în același personaj. Nu. Astea se fac cu foarte mare pasiune, cu foarte mare dăruire, într-adevăr, fără să ții cont de nimic, dar și cu o doză foarte mare de luciditate și de raționament. Altfel nu poți, altfel chiar ajungi să o omori pe Desdemona în scenă. Eu credeam că ați pus întrebarea asta și mă bucuram, zic că am mai avut și eu un cititor la cartea mea, Vânzătorul de zâmbete, că acolo am vorbit despre asta. Eu am avut această chestie. V-a devorat. Nu m-a devorat. Eu l-am jucat pe Lenin într-o piesă foarte interesantă, Travestiuri se numește, a lui Tom Stoppard, în regia tânărului pe atunci. Și Radu Băieșu, mă urmărește familia Băieșu. Textul dinainte, Nervi, era scris de tatăl său, regretatul Ion Băieșu. Și am jucat Lenin aici, piesă destul de interesantă, cu destine care se intersectează. Dom'le, și vreau să vă spun că l-am visat vreo 2-3 nopți la rând pe Lenin. Așa. Nu în mausoleu, că noi n-am apucat să-l vizita, pentru că era o coadă foarte mare. Nu l-a adus acasă. I-am dat $10 portarului să mi-l aducă în casă, da. A zis, știți bancul, da? Ce lasă, bă, că i-am dat $10, ni-l aduce în cameră.
Și l-am visat, dar știți ce am visat? A fost de fapt o rememorare a celebrelor secvențe când e pe locomotivă sau când e în tabloul ăla gol, că era în Finlanda. Știți, un tablou gol. Zice, și Lenin unde e? Lenin e în Finlanda. Da. Și l-am visat. N-a stat de vorbă cu mine, dar... Deci v-a bântuit așa un Da, pic. sigur că da. Bine, m-am și uitat la niște documentare și la multe fotografii, că trebuia să iei ținut, așa. Că toți dilimanii au același comportament și țin mâinile la fel. Păi n-ați văzut? Uitați-vă în jur, sau mai bine... Da, uitați-vă la mine, că fac aceleași gesturi ca și ei. Nu e nicio diferență. Ați întâlnit, domnule Cristea, până acum? Doamne, n-am întâlnit. Nu. Ce ne pregătește ea? Ce tot Fantomă vrea? n-am întâlnit. Nu știu, mă tem să n-apară pe aici. Sper că nu vine. Nu, dar din aproape în aproape ajungem la o rubrică nouă. Nu, vreau să o vă spun... inaugurăm astăzi. Am fost odată la, unde? La Moeciu, da? Da. De un 8 martie, tot așa, muriseră cățelușele noastre și am zis, hai să ieșim să uităm de lucrurile astea și am fost într-o mică excursie acolo și făcut niște fotografii și pe fotografiile de acolo apar niște entități. Poate la o altă emisiune... Nu, sunt niște ectoplasme, cum se spune. Nu niște pete, niște... Luminițe albe. Și am zis, care nu sunt nici reflex, nu sunt nici de pe film. Nici din natură, nici de pe film, nici de pe E prima aparat. dată când vi se întâmplă... Nu, prima dată eu am văzut 3 farfuriuțe. Ați văzut? 3 farfuriuțe, da. Una am văzut-o, vă spun exact și anul, în 1972, la Lipova, lângă Arad. Exact ca la mama ei. Și ați văzut-o cât de aproape, mai departe, mai de aproape? Destul de aproape. Destul de aproape. Câteva sute de metri. Câteva sute de metri? Câteva sute de metri, da. Distanță. Deci exact ca în... Și nu, să nu-mi vină mie. Eu sunt ufolog, deci ozenist, adică eu cred. Și vă tot aștept. Poate. Poate, ne scăpați. Și următoarele 2 dăți? Și în următoarele 2 dăți, una la mare și una în Munții Făgăraș. La mare? La mare, da. Și unde era farfuria? Deasupra apei, noaptea. Deasupra mării? Deasupra mării, noaptea. La aia, ca să vedeți cât sunt de obiectivi, la aia am dubii. S-ar putea să fi fost un dar la celelalte 2, nu, în niciun caz. Deci prima, vă spun, aia de la Lipova, exact. Forma portocalie și a făcut t. Adică cum știți că virează la 90 de grade. Adică deci nu degeaba v-am întrebat, apropo de... Am și citit foarte mult și acum citesc o carte tot despre asta. Eu cred și în Roswell și în tot ce s-a întâmplat. Nu. Ce vă mai povestește așa din când în când soțul sau și eu ce vă mai împărtășește? Nu sunt ahtiată, dar sunt o adeptă a SF-ului și a fantasy-ului. Îmi plac, am și făcut emisiuni despre asta împreună, am și făcut el traduceri, am avut comentarii despre filme. Ne plac și le accept. Sigur, sunt și mai de proastă calitate, dacă pot spune așa, și mai de bună. Dar ideea și, cum să spun, întotdeauna are la bază un miez de adevăr. Nu este fum fără foc. Asta este lege. Și pe o imagine de teatru sau de film, care este o realitate transfigurată, nu se poate să n-ai la temelie o fărâmă de adevăr. Altfel chiar te bântuie fantomele. Apropo de ce spuneam mai devreme, că inaugurăm o rubrică nouă, Surprizele Florentinei, se numește. Și dacă tot am ajuns aici, eu zic să îi dăm drumul, nu? Să vedem despre ce e vorba. Din fantomele. Rămâneți aici. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
acest Este în băiețaș, Reveionul. acest băiețaș are o exuberanță care nu e făcută, fraților. Despre asta este vorba. Asta este un Deci alt nu poți să aspect. păcălești, domnule Cristian. Nu poți să păcălești pe nimeni. Nu poți să, mai Ești ales sau în nu niște ești, nu? vulpi bătrâne ca noi, mai greu, dar Nu. se vede pe el că se bucură și că... Și, vedeți, Adică are o energie, exact, extraordinară. pozitivă până la urmă, Da? Dar adevărat. Să dea Dumnezeu să fie un an foarte bun. Nu ieșiți din emisie? La mulți ani! Jim Carrey de România. La mulți ani! La mulți ani! Nu mai ține minte, da. Da. Anul trecut, înainte de Vă Crăciun. faceți de cap, Nu, domnule chiar în Cristian. noaptea de Revelion a fost. Da, chiar în noaptea de De Revelion. Revelion. Cât a Da, pe insistat 31 Oana. Da, că a decembrie. zis, hai să vă avem de anul nou. Da, Trebuie să o zicem ca să ne amuzăm. Cum ne-a zis Oana, zice, haideți, veniți, zice, domne, zic, dar suntem la restaurant. Am serbat și noi anul trecut prima oară în viața noastră un Revelion la restaurant. Și zice, haideți că vă dau o sticlă de țuic. că ce? Vă dau o sticlă de țuic. La început de emisiunea așa. Ce-ai pus, mai ce? Niște cărți, o ciocolată și sticla de țuic. Nu eram pregătită pentru atâta. Da, așa a făcut. Că nu e normal, dar e foarte bine. Apropo de ce spuneați de trăirea aceea autentică, Știți ce se întâmplă? Nu știu, mie îmi vin astea. Pentru că știți cum e. Și le spun multora dintre colegii mei, mai ales dintre cei tineri, de ăștia 28-30 de ani, care după 20 de minute de repetiție obosesc. Nu mai pot, da. E lipsă de antrenament, nu contează. Și le spun, bă, fraților, Și de energie. Da, și de energie. Meseria asta se face două feluri. Ori foarte ușor, ori prost. Deci ori o faci foarte ușor. Acum, hai că și eu sunt șmecher. După 140 de ani de meserie și Tu de atât contact, ai? da, de scenă. De scenă le știi, încep, mai apeși pe sertare, mai le șmecherești. Dar asta e o altă Da, experimente. emisiune. Experimente pe cum făceați noastră odată, la odinioară, Chimie, da? când eram Cum mic. aducea tata, nu? Din substanțe, da, ca să faceți tot felul de inginerie Hidrogen acasă. 2 sulf oxigen 4. Hidrogen clor. V-am pus Acid odată clorhidric. la încercare, Da. da, erați nu numai premiant la ce spuneați mai devreme, că luați 10 pe linie, dar și la asta, la Da, chimie. uite, am uitat să nu? aduc să vedeți carnetele, da. Băiatul ăsta Experimente. este premiant, Premiant, de când îl șef știu. de promoție, Știți întru ce se totul. întâmplă apropo de experimente și de asta nu. Experimente nu mai fac pentru că se fac altele pe noi. Dar ultima inginerie în bucătărie? În bucătărie... Când a comis una așa mai... Ce la mai grea? aia de pe tort? Nu, zic așa, la dumneavoastră în bucătărie, așa, vreo... Ați dat ceva pe jos, făină, ați călcat pe coaja de banană. Nu, astea nu, tocmai altceva voiam să spun. Mai nou de vreo câțiva ani Sunteți priceput în bucătărie? Da. Da? Da, chiar da. Dar la altceva am început să mă pricep și să-mi mă ajută la tăiat zarzavat. S-au făcut. Avem și tot felul de scule. Avem și tot de felul nu de știu scule. ce. Păcat că bucătăria are 0,5 Da, metri. un pahar Berzelius printre... Pahar Berzelius, Mai da. aveți? Da, mai am, ba da. Mai ai tu? Da, este. Mai aveți? Este în dulăpașul din dreapta. Da. Ia uite, deci mai aveți și un pahar Berzelius. Se și pruvede pahar și... Berzelius și... Știți ce n-am? Balon Erlenmeyer. Aoleu, da, că bine ziceți. Da, eu nu vă dau mai nici... am puțin să vorbesc de polimer. Nu vă dau nici un balon, nu vă dau nici un pahar Berzelius, dar vă dau o cană. Știu că n-ați mai pus piciorul pe minge de foarte multă vreme. Ce drăguț. Și doamnei Cristina. Unde le mai punem? Tot vă plac dumneavoastră cănile, nu? Și că aveți o colecție. Unde le mai punem? Am și lingurițe. Dar să știți că o să mă gândesc și la un balon. Mulțumesc, da. Dar e foarte mică pe lângă Erlenmeyer, să nu uit. Vreau să vă spun altceva. Mulțumim foarte mult. Chiar eu de gălășine. O să luăm și ăla, da. Ceainicul. Avem pasiunea ceainicilor. Știți ce se întâmplă în ultima vreme și probabil că e și bătrânețea la mijloc. Am ajuns să meșteresc niște lucruri. Experiența, nu bătrânețea. Am spart o halbă la care țineam foarte mult, o halbă de asta mică, luată din München. S-a spart în multe bucăți. Am stat
și am Și-ați, refăcut-o bucățică detaliu cu detaliu, extraordinar. Da. Mă gândesc, deci, bă, dacă mă dau ăștia afară de la teatru, ori vin la arheologie, că aș putea să reconstitui vase de cucuteni, sau pe la Sarmi Segetuza, de unde au venit ăia de sus, sau faceți dacă hărți. nu, în Ați zis domeniul hărți, chimiei, sau hărți, hărți, nu? da. Că- Sau la chimie. Sau la chimie. Încep să Dar trebuie să studiez. începem să mai exersăm. Nu vă văd bine. O, Doamne, da, Uite eu așa. aș vrea totuși acum, Da? le punem deoparte un pic aceste cănuțe, să vorbim de ce ați făcut în vacanța asta, pentru că știu că ați avut 2 călătorii despre care ne-ați spicuit așa un pic și ne-ați arătat. Eu aș vrea să arătăm mai multe fotografii, să ne spuneți cum a fost zborul până în America, nu? Tu Cum au fost cele povestește, 2 Ioan. săptămâni în America. Știu că ați fost și în Norvegia. Știu că ați reușit să călătoriți și că vă plac foarte tare călătoriile. Anul trecut am făcut chiar Că ați fost și în 4. Dubai, că ați Anul fost ăsta în numai 2. Azerbaijan, Irlanda, Am fost, da, mai peste tot. Da. Uite, din Norvegia vreau să vă arăt Așa. doar atât niște pisicuțele unor Da, gazde unde... norvegiene. Da, unde am fost noi... Și cățelul dumneavoastră? Cu cine l-ați lăsat acasă cât ați fost Cu plecat? vecina noastră, cu doamna Crainea și Avem. cu Ama, o prietenă de-a noastră să le... prieteni pentru cățel. Ce vreau să vă spun apropo de călătorie? Primăria din Oslo. Tu vorbește, că eu Păi la cum să vorbim odată, că nu ne auzim, pe urmă? Și acum ca să vă dați seama Ați ce rămas frig să era. trăiți acolo, în Norvegia. Știu că în Canada vă place foarte tare și că v-ar fi plăcut să vă mutați acolo. Norvegia cum v-a E tentat? foarte frumos. Foarte Nu. Ca și un Este cămin, să zicem. civilizată, Ați alege o țară nordică? ordonată, Da, civilizată. unde e ordine și disciplină. E adevărat că românii de acolo se plâng de un pic de instabilitatea vremii. Da. Ba plouă, ba iese soare, dar, mă rog, până la urmă Asta te e un obișnuiești. personaj specific lor, trollul, și lângă acest troll a mai apărut un troll. E un personaj la care îi țin foarte mult, tradițional. Ce este foarte frumos și acolo este că, domnule, ca peste tot unde merge treaba, sigur, nu la perfecțiune, dar bănuiesc că în linii mari, este respectarea regulilor. Da, și a legii. Respectarea legii. Pe stradă, acasă, în locurile publice, în O scurtă circulație. paranteză, aici este o piață de pește. Aici am gustat pentru prima dată carne de balenă. Am gustat Da, carne și ce de balenă. varietăți de pește acolo. Și ce ați mâncat din balena Cam aceea? poză. Nu, o bucățică ne-a dat. n-am luat, da. nu. Deci imaginați-vă vițel amestecat cu pui, ca gust. Nu, foarte gustos. Nu. Dar ce le-ați spune românilor care, în loc să iasă un pic din țară, să cunoască ce se mai întâmplă prin lumea asta, măcar pe aproape, dacă nu sunt bani pentru foarte departe. Da. Și cu banii aceia își mai renovează, știu eu, își mai fac ceva în casă, își mai cumpără. Da. Se poartă foarte tare agoniseala asta la români. Stai să-mi pun gresie, faianță, Da, da. să-mi schimb gresia, faianța. Una, pentru că am văzut și că n-am reușit să ne facem o casă mai mare decât este, adică asta nu e o Țineți casă vorba, mare. deci acum voi Păi nu pot stai să puțin, vă țin. imagini din San Francisco, pe care l-am vizitat. înțeles. Da. Tu acum Aș poți să spune spui că, firește, dacă ai foarte mulți copii, dacă ți-e foarte drag să stai în camere multe și în faianțe lucioase, fă-ți. Dar dacă nu, bucăția pe dinăuntru, nu asta ți-o dau. Să stau pe urmă pe faianțe și să mănânc mici. Nu, domne, eu prefer să iau avionul, să merg 14 ore până peste ocean și peste America, dacă am posibilitatea și, mă rog, suntem și invitați de un prieten, că nu putem singuri, da, să ne descurcăm, eu prefer acest lucru. Să dorm 10 ore într-un avion și să mă duc peste ocean. Ce v-a scos din sărită, domnule Cristea, pe acolo? La mii de kilometri. Asta aviz Nimic? amatorilor. Ce anume? Aici, în partea de jos, este celebra închisoare Alcatraz, Da. aflată la câteva sute de metri de San Francisco. N-am putut să o vizităm, eu aș fi vrut să rămân acolo. Dar voiam să vă mai arăt... Nu v-a scos nimic din sărite? Adică Nu m-a scos nimic din sărite. Și... Iată, aici suntem, am primit o invitație la un grup de români, unde, bineînțeles, eu a trebuit să fiu bardul care le-a adus aminte de țară prin cântece.
Așa, nu m-a scos nimic din... nu, nimic din sărite. V-ați enervat când v-ați întors, nu? Da, pentru că nu ne-au venit bagajele. Da, e altă poveste, se mai întâmplă, am de înțeles. Nu, asta a fost de la Ne-au ei. venit seara, da. De la ei de la o altă companie, nu contează. Nu m-a enervat nimic pentru că știți care este culmea, cum am spus acolo, sistemul funcționează. Și el funcționează, iertat să fiu, numai prin coerciție. Acolo nu stă nimeni de vorbă cu tine. Eu am scris și un material, sper să mi-l și publice ăștia, un material pentru un ziar. Acolo nu se stă de vorbă, șeful, bag și o mașină aici, mâncați aici gura ta, lăși mie pe... Nu, acolo e o pancartă. Da. Parcare interzisă între 6 și 18. Amendă $400. Păi am fost la un magazin, la Target, cum îi zicea, era toată parcarea arhiplină. Da, 10 și cele minute 6 locuri pentru persoane cu dizabilități. Și unul nu care sunt respectate cu sfințenie. Goale, complet, unul nu s-a dus cu 1 centimetru mai încolo să stea. Șeful, e mâncățele, stau și eu acolo. E o pauză de publicitate, mai am câteva minute și am ajuns la final și o să vă întreb dacă, normal, vacanța s-a terminat, vă gândiți la alta, cu siguranță, nu? Da, e să pe vorbim. bine, următoarea. Rămâneți aici, ne întoarcem. Ultimele 4 minute, spuneați că v-ați relaxat și că v-ați supărat un pic când v-ați întors. Dar chiar totul a fost așa, ca pe roze? Da. Chiar și când ați spus de unde sunteți, de unde veniți? Da. Nu, mulți s-au mirat. De exemplu, am fost tot în Las Vegas, chiar lângă Caesar's Palace. Ce frumos îl văzuserăm numai prin filme. Era un... Nu știu dacă pot să-i spun mall, un centru de ăsta atât de frumos. Super. Am intrat... Mall, că sute de prăvălii, de firme și de nebunie. Acum, cum să vă spun, sigur și eu am mai slăbit niște chile, de ea nu mai vorbesc. Acolo toată lumea e cam grăsuță, știți? Oversize. Și oversize. Și ca să mă exprim cum se vorbește pe televiziuni, din cauza la faptul că mănâncă mult. Știți, din cauza la faptul că mănâncă mult. Și atunci haideți, domnul Cristea, măcar în emisiunea asta să ne exprimăm așa. Da. Și... Băi, nu că noi suntem cu... Și ne-au văzut așa ironie, și ne întrebau, și de unde sunteți? De România. Și au o reacție foarte frumoasă într-un magazin care... E prima dată când vin doi români aici. Ce doriți? Foarte frumos. E frumos, e o lume care zâmbește acolo. Cum să spun, probleme. nu înseamnă că totul e perfect pe lume. Da, bineînțeles. Cum știm foarte bine. Absolut. Dar noi încercăm, pe de altă parte, să luăm partea frumoasă și să ne bucurăm de orice prilej pe care ni-l oferim sau ne este oferit de câte un prieten. Cum să spun, de lucrurile într-adevăr frumoase, de oceanul pe care l-am văzut, de nisipul pe care am călcat, de mâncărurile pe care le-am mâncat pe acolo, de diverse soiuri și neamuri. Adică asta să fie bucuria. Chiar și de oboseala de pe drum, de un avion superb, de o traversare de 14 ore, dar nu contează. V-a fost ceva dor de aici? Pe acolo? Dor? Da, nu știu, de cățel. Sigur că vrei la un moment dat să vii acasă, da? Las că mai plecăm. Unde? Apropo de asta, că să nu rămâneți dator. Ce se întâmplă? Stai să vină vara. La anul nu știu, deocamdată nu știu, știm în mod sigur peste 2 ani unde vom merge. Probabil mergem tot la acest prieten al nostru, măcar numele mic dăm voie să spun, să-l audă mama lui Radu. Așa, peste 2 ani, deci sunteți convinși că peste 2 ani deja tot acolo începem mergeți. să strângem bani, cu greu. Vrem să mergem în Hawaii. Pe bune? Sau credeam că faceți o glumă? Dar ce vreți să vedeți acolo în mod deosebit în Hawaii? De ce? Păi n-ai văzut prin cinema cu mine? De-ți pun ghirlande cu flori? Da. Și bei margherita, jalte, pardon, nu spunem nimic, că în fine, nu contează. Pentru asta în mod deosebit sau pentru ce în mod deosebit? Nu, pentru ca să atmosferă, vedem cât mai multe lucruri. Și atenție, nu din snobism. Nu, vreau să vedem și noi, ca Grecia am văzut-o, Turcia am văzut-o, Bulgaria, chiar și litoralul românesc, care... De câte vreme n-ați mai fost pe litoralul românesc? De acum 2 ani, nu?
Eu n-am fost din 96. Nu mai n-am fost cu Gigi. Ba da, mai fost odată. Ba da, am fost. Da, Nu m-am mai dus. Bine, am fost și într-o perioadă mai de mai puțină aglomerație, pentru că și asta e, mă rog, Eu vă mulțumesc tare mult mici. că ați fost aici alături de Nu mine. înseamnă că Și facem apologia plecării, dar e Doamne cea mai ferește, frumoasă, totuși, amintire care îți rămâne, să știi. Da, e adevărat. Sunt Mai mult convinsă. decât Grecia. Care oricum, la un moment dat, se duce și aia. Vă îmbrățișez cu mult drag. Și noi. Ne-a plăcut pentru că ați fost foarte aici mult. alături de mine. Sperăm Sunteți că foarte și frumoși, privitorilor. sunteți în formă, arătați foarte bine. Sperăm să aveți un tonus foarte bun. Să aveți o toamnă bogată, nu? Cum se spune. Da. Și să strângem roadele. Dar să fie autentice, să fie Da, să adevărate, fie autentice și să fie cu bucurie, nu știu. Îmi place așa, sunteți mai optimist decât la debut. Da, mă gândeam la vendetta. Doamna Cristina, un gând așa de încheiere de emisiune. Un gând. Să fim puțin cu toții mai înțelepți. Eu tot trag la chestia asta, nu știu dacă dau și dovadă, dar mi-ar plăcea să echilibrul ăsta așa mental în ceea ce ne privește pe toți, când spun toți, să fie mai evident. Mai evident. Da. Vă mulțumesc tare mult. Numai bine. Și noi. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru atenție. Ne revedem aici, ca de obicei, vineri de la ora 15:30, sâmbătă și duminica de la ora 16:30. Sunt Florentina Fântânaru. Toate cele bune!